cum arăta o zi la mine. Dimineața mă trezeam la 7 sau 6 dimineața, mă târam la recuperare în luni, miercuri și vineri, pentru că aveam ore mai târziu un pic. Ajungeam la 7 dimineața, mă duceam la recuperare, o oră jumate, 2. După asta mă duceam acasă, mă schimbam, îmi puneam ceva să mănânc. Toate chestiile astea se întâmplau cu orteza aia de 5 kg pe picior și în timp ce eu mergeam în cârje și conduceam mașina. Ceva priceless. După asta mâncam puțin, întârziam la stagiul pe care urma să-l am, la ortodonție, Doamne, cât am întârziat la ortodonție, pentru că, efectiv, eram atât de legumă după recuperare, încât abia mă târam să mănânc și abia mă târam la facultate. Ajungeam la facultate, stăteam până la un 5-6 la facultate, după eram legumă, chiar dacă acolo eram plantă de stagiu, pentru că nu puteam să fac mai nimic decât chestii pe hârtie, dar oboseam și așa. Și după asta mă duceam acasă, făceam un duș și îmi puneam să mănânc și caput, ori mă culcam, ori mai citeam ceva și adormeam. Și o luam de la capăt. Ei bine, și toată, cam jumătate, 3/4 de semestru a arătat cam așa, până în momentul în care am scăpat de cârje și am putut să mă mișc. Dar tot mă mișcam foarte lent, pentru că și acum am rămas cu un pic de șchiopătat.